Starter și pam pam pam, asta să mă uit un clip scurt, o leacă scurt, cred că e de 1 minut sau de așa. Și vreau să vă arăt Snapchat, ca să mă sunați dacă vreți, să vă răspund la întrebări, să așa. Ia uite. FP Jocuri Horror, Flavius Miu, dacă vreți să mă aveți. Dar numele meu real este Flavius Miu. Și pot să-l trimit. Sper că pe YouTube nu pot, cred este o leacă. Pot să-l trimit pe YouTube. Să-mi ziceți sănătate în comentarii. Uitați-vă, faceți o poză, scanați dacă vreți. Și cam acesta. Uitați să vă uităm la like, de subscribe și de cuploțel să primiți toate notificările. Și noi o să închidem episodul chiar aici. Chiar v-am spus că o să fie de 1 minut.